Chat, sunteți gata? Stingem becul ăsta așa, să fie mai ferică lumina. Let's go! Asta a fost... Mamă, coaie, nu se mai termină, mâncați-i și pula ta. Mă, ce pula mea! Se mai joacă și Brawlhalla ăsta, ești nebun? Și cum e? Decât să te joci pe telefon, mai bine o dai direct pe laptop. Deci avem un Athlon 64 cu câți giga? Cu 512 giga de RAM și USB și toate cele conectate. Asta zic. Excelent. Excelent. Hai să vedem pe Darks. Salut, mă numesc Vlad, am 14 ani, stau în București, sunt elev. Pasiunea mea este gaming-ul și să ies pe afară cu prietenii, nu să stau toată ziua în casă. Hai că te crede cineva, mâncați ești gura ta. Și Vlăduț de la 14 ani mai are încă o pasiune să habiteze în dulap. După cum îl vedeți, stă foarte bine în debara aici. Când se supără și nu vrea să iasă pe afară cu prietenii, trage și ușile de la dulap peste ele, ești nebun? Frumos, stă și cu găleata de lavabil, știi cum e. Având 14 ani, încă nu cred că reușește să producă sosul de bărbat și când e nevoie să completeze, completează cu lavabil de ăsta alb. E frumoasă viața în debara, băieți. Hai să-l continuăm pe Don Michael. Ia să-l vedem pe Don Michael. E și el un caz social. L-aș pune la același nivel cu băieții aia de i-au luat apele, ești nebun. Bun, colegul nostru Don Michael este pregătit pentru școală. Are frumos mare rigletă cu pix de ăsta cu gumă de se șterge și un marker. Microfonul ăsta de birou stă în două picioare, e o, nu știu cu aia, e o invenție de asta. Are descoperit balanțul. Are descoperit echilibru, băiatul ăsta are un microfon care stă numai în două picioare. Și aici se știe, s-a pregătit din timp că urmează vremuri căcăcioase rău de tort. Cum să faci gaming de la distanța asta, mâncați și pula ta, să te mai joci și League of Legends cu aia. Și bineînțeles aici pe tastatură nu are nevoie de săgeata acolo, nici de R n-are, el nu joacă la ultimată, el se joacă League of Legends. E laptop rupt ăsta cu aia. Mă, adevărat cu aia, e laptop rupt cu aia. Lol, mâncați și pula ta. Știi, ăsta e ca jucătorii aia de Oriana, de nu dau niciodată R și îi întrebi, în morții mătii, n-ai butonul de R la tastatură? Și omul ce crezi, e nevinovat că el chiar nu are butonul de R la tastatură, ești nebun la cap? Îl avem pe Problem 5230, ia să vedem. Asta vreau să văd, o carcasă de la Achiris. Mă, da ce pula mea poză a încărcat ăsta, mâncați-și pula ta. Cuie, ce pula mea? Fevare! Ne-a făcut poză 8K, mâncați și cred că îmi downloadează toți virusii de pe lumea asta, mâncați și pula ta. Coie, cred că ăsta vrea să-mi șteargă hardul, ești nebun. Eu nu mă stau să se downloadeze poza asta, coie. Se ferește la flash-uri, la asta, ești nebun. Poate se joacă pilot simulator de la vârsta lui, ești nebun. Și când se dă cu avionul peste cap, se lasă de tot pe spate. V-am zis eu că a venit unul odată la mine să cumpere un scaun și mi-a făcut teste. Ia să vedem dacă mă ține. Ia să, fiți atenți. Deci mi-a făcut teste, ia să vedem dacă mă ține. S-a lăsat așa, mâncați și m-am speriat de el cu aia când s-a... Bă, nu! Băga mea și pula! Băga mea și pula! Să-mi bag toată pula, m-am lovit! Au! Chat, sunt aici! 100% immersion! Stai că m-am lovit la genunchiul ăsta cu aia, nu credeam că mă duc în halul ăsta! Să mă bată tot! Stați așa, donați! Stați așa, nu donați încă, că nu mai pot. Mamă, ce m-am dus, mâncați și pula. Băi, dar s-a dezechilibrat scaunul cu totul, cu aia, mă, e la mișto? Uitați cu aia, auzi ce zice omul, fals. Ia vezi cu aia, vezi că e roșu aici? Vezi că e roșu aici cu aia? Cu aia, vedeți aici julitura asta? Cu aia, am gaură în genunchi, mâncați și pula ta, deci aici? Deci aici? E mare gaură în genunchi. Coaie, de ce am gaură în genunchi? Mâncați și pula ta. Coaie, chiar e gaură în genunchi? Bun, îl avem pe Ra1, omul nostru cu membru. Aici frumos cutia cu marijuana, foițele OCB lângă, că omul nu se ascunde cu aia. De ce, mă, dacă se droghează și îl cheamă Ra1111 pe internet și pe Discord cu membru, de ce să se ascunde de oameni cu aia că el se droghează? Bineînțeles că după ce bagă materiale la greu, puiul meu se apucă și numere câte cercuri mai vede el aici. Și bineînțeles are prosoapele când nu prea ies pasențele aici pe gaming la cel mai înalt nivel. Mai dă și cu un prosop și cu o cafea ca să fie mereu în priză cu 100% pe cofeină, pardon. Asta vreau să văd, lumină și multe lucruri de analizat aici.
E Gabor, zici că asta e insignă de poliție? A, nu pot. Oh, șeful, îmi cer eu 1000 de euro, dar pentru ce se folosește acest ruj în poliția română? Nu știu ce să zic. Mamă, coaie. Mamă, mâncați-și pula ta, ce se întâmplă? Mâncava-și pula voastră, a scos persanul la înaintare, mâncați. Bă, ăsta e calculatorul tău sau calculatorul lui maică ta, coaie? Sau faceți cu schimbul la el, ești nebun? Direct covor de la persan, cumpărat de la țigani, coaie, ești nebun, are băiatul ăsta sub calculator. Stați așa că trebuie să luăm ușor, coaie, să-l analizăm ușor pe băiatul ăsta, că niște probleme, niște fetișuri sigur are băiatul ăsta. Ori e foarte bun prieten cu măsa și împart amândoi calculatorul, sau are o soră, sau o fi fată direct ăsta, mă, îl cheamă Vlad Mocanu, o fi fetiță. Deci are tastatură roz cu keycapsuri roz, cu floricele și cu pește și cu hentai și cu Sasuke și cu muntele Hokage și cu sticker de la Stresul Computers, asta zic respect, dar de unde dracu o fi luat stickerul? Ăsta și-a rupt tața în hentai, coaie ăsta. Mă jur pe ce vreți voi, de nu s-a dezvirginat pe hentai. Cred că a luat calculator de la Vlăduța, mâncaia și prepuța lui Vlăduța, coaie. Uitați-vă mousepad, să nu mai zic, și fața asta de masă, care și asta e cu floricele, gen, nu știu, deci la o vedere de asta panoramică, o vedere de asta panoramică din spate, vedem cum a înflorit mousepadul ăsta roz, s-a transformat bonsaiul și s-a aliniat perfect cu fața de masă asta cu decireș și înflorit, de stă mousepadul pe el. Așa, da, bărbat adevărat. Mamă, ăsta e Weibo de ăla nenorocit rău de tot, coaie. E Weibo de ăla de le urăște Ion, coaie, de le face voodoo, ești nebun. Le face magie neagră de i-ar exorciza, coaie. E Weibo de ăla nenorocit rău de tot ăsta. Anime-ul ăsta de aici, deci e fier băiatul ăsta pe anime, mâncați-și gura ta, cred că e mort după K-pop-ul din Coreea, el asta ascultă, el ascultă K-pop în Coreea. În coreeană, știe muzica coreeană el. Uite, a găsit și o poză cu Ryzen, cu Weibo, cu Weebs de-ăștia, asta zic, tot așa cu anime-uri. Anume cu 2 euro fără taxe, ia vezi tăpine. Coaie, și omul chiar e pe bune, ești prost. Coaie, deci omul chiar e pe bune, mâncați, ești pulat. Chiar e pe bune, coaie, care are mai multe poze. Deci și-a dorit de mic pisipă perete și mâncaia și pula lui are PC pe perete. De ce comentați, coaie? Că nu e PC de ăla cu water cooling? E PC pe perete, coaie. Stă pe perete, ce pula mea mai vreți? Mamă, uite, placă video! Să mă ferească Dumnezeu, ce placă video e asta, chat? Un GT 720, ce pula? Sursă Enjoy, se știe, nu discut. Șerpii ăștia de unii sunt veninoși și unii neveninoși. În zilele fericite bea Jack Daniels de ăsta la sticlă mică, în zilele nefericite îi dă direct cu raid. Coaie, adevărat zice bine ăsta, cum îl pornește, coaie, mâncați-și. Îl pornește cu mătura, auzi? Hai să vedem ce îi place băiatului să consume. Deci, mai se dă cu spray, toată lumea are un deodorant pe birou în afară de mine. Încărcător fast charge de Samsung, asta vreau să văd. Mouse Red Dragon, tastatură Gamebird. Milioanele, măleu, ce mă pace, miliard. A plecat miliardul, a luat salariu, uite, e și fluturașul de salariu. Sunt milioanele astea, multe aici. Și primul aici de sus e fluturașul de salariu, se știe, ești nebun, ce-ai? Deci un magnet de frigider cu eforie, frumos cu bikini în culorile României și cu femeie excitată de ei se văd sfârcuri și desfăcător de bere în același timp. Bă, ăsta, deci, magnetul ăsta de frigider și cu carcasa asta e full român, coaie. Asta boxă de asta frumos, să cânte să audă vecinii. Deci are carcasă de asta din 1950, de nici măcar nu i-a mai încăput. Deci nu i-a mai încăput să bage DVD writer-ul de placa video, ești nebun? Coaie, dar cum o fi încăput placa asta video, de n-a decupat nimic din carcasă. Și are boxă de asta, de boxă pentru karaoke. Puiul meu stă și cu lumina și cu lumânarea aprinsă, că nu se știe când dă un rage prea puternic la CS, face preinfarct și moare direct la calculator. Măcar să nu moară cu lumânarea. Mare fan BMW aici, bineînțeles, care are wallpaper cu BMW. Bun, aici pe birou avem în felul următor. Ăsta nu știu ce dracu e, cred că se ocupă de muzică băiatul ăsta, că astea par a fi niște proiectoare de-astea de sunet, nu știu ce dracu sunt astea, nu mă pricep. LS50. Boss, mamă, cățiși. Are și puiul nostru boxe de 50 de bastărci. Vreți să donați sau nu vreți să donați? Donați ori nu donați, donați. Această seară este pentru voi cea mai frumoasă dintre sărbători, căci cu toți veniți acum să donați la un stăpân.
puțin a derapat puțin melodia.